Bună seara! Bună seara, Žgini, vă aflăm la Prota Mobeti armânească pe Anloiestu. Tora avem oaspi stere stamule, ama nintis ahurhim întrebările și mobete cu stere, vrem să vă zic de la noi, la toată parea, un an mai bun, m-am șat, bunele să vă se adavgă, să avem de lucruri buni. Și ne hărsim azi că lo avem oaspi cu noi stere stamule. Stere este asistent universitar la ASE București, la Facultatea Fabis și are dat multe lucruri mșati, știa nami tu bana lui, vă zic că mai multe titute esti, are lucrat MT Konrad Adenauer, are dat multe lucruri de lumea armânească, așa că Stere îmi pare mult gini, mi hârsesc mult că putuși de apruchea și calesmata noastră și gine viniși. Bună seara, Alexandra! Bună seara, armâna mea media! Mi hărsesc cu mult că mi călisit și că hurhit anul cu mine. Un an nou cu sănătate la toată parea și un an nou cu sănătate la armâna mea de iuțido. Așa sigur, să avem un an mai bun, ca este trecut. Stere, diții zborini am cu tine, îmi păru așa că ca un turlii de hiroaroști, leagă multe părți de bana ta pântora, îmi păru că este mirachea de cultura germanească și de limba germanească. Îmi pare că leagă em locul de Yin, em Constanța, em dapoi a zânata ta, parcursul tău, tu calea ta, tu lucru, tu zânati și leagă niheam și de lumea armânească. Să împiltești și cu un andamusi, tu germanii. Am aditut teste va să zburăm, vreau prota să te întreb cum a hurhi mirachea asta de limba germanească și cum sfații că aveți ahânță mulți dascali buni de limba germanească Constanța? Una întrebare, ține o băgai și mine mulți ani, având a lui Zorea de învizarea limbii armânească, a mei tot mi petrițeau să înveț limba germană și era mult greu. Și noi că seam cât e germană. Mutream în vărliga de mine, soia, taifa, zbra armânește, aveam soț turți, tătari, gifți, și văr grec, văr armean, ama nu vedeam cană german. Și tot mă întrebam câți vora mei să înveți germana. Era una întrebare, ține-o băgai ani de zile și până tu sunii vine apandă, se zic și după mai mulți ani. N-ai mai mult duchi limba germană, zic și când ajungi și tu Germanii. Când ajungi și tu Germanii și vizui cât să bazia lor oamenii, cum își duc bana, cât de tinisit sunt, așa. Când a hurhi să ghivăsesc cu ziarele lor, să mutresc la televizia lor și aveam și mine șteara să duchesc cu mai multul de mai mutrită, atunci duchi că tot acele forțe le aveam adrată până atunci, tot acea zori ține băgară părinții, avu un sinfer, ca să duchesc cu un soi mare și un soi ținu este mult a largul de noi, de România. Și de apoi a hurhis caftul, să găsesc și mai mult, ții cu cultura germană tu Românie, ții cu cultura germană tu Constanța, tu Transilvania și aflai că aveam mai multe turlii de germani tu Românie, aflai că tu Dobrogea avea nescânță germani, germani otomani le zicea, că vine raua de tu Dobrogea, tu Chirol otoman și avea venit dit Basarabii. Așa aveam învățată, că avea dat în dau doi cât să bați Costinești, Cogălnicianu,
Copadini Tariverde, nu sunt minte sigura. Și ei, când viniră, maca era un soi de oameni cu doar de lucrurile materiale, vă zic așa. Avea drată sucăchi de chiatră îmșate, biseareți de-a lor, mi se pare că era protestanță, și a lăsat rătoare, Dobrogea, ca și s-a ajuns să înveți și mine în germană. Și apoi am învițai, tora este anii ăștia de sonică, guvernisa română cu guvernisa germană, să avea chicăsită, pe acolo eu a lăsară germană toară, a luat României, să petreacă dascal, să andrupască cultura germană și limba germană. German nu mata are Constanța, are în doi, are un însuțat a germanilor de Constanța și are sute de oameni care au arăt germănească. Ama limba germană bânează și bânează pe bânătorie a Constanța, de Constanța și Tulcea în doi, n-ai mai mulți Constanța, se înveață la tora de oară, ninti era la sculia de 18 și 19 și la liceu, Colegiul Național Mircea cel Bătrân, liceu Ovidius, liceu Colegiul Național Mihai Eminescu. Și învițai că avea o legătură câțe învița bânătoria Constanței în germană. Asta este, zic, ca și explicația instituțională, culturală, istorică, și după aceea este și permitul, și nu este permit, este permitul a femeii noastre, mama mea, Tincuța, nipoata Sultana, când era mică, lucra pe litoral, lucra Mamaia, lui are multe hoteluri, și până în anii 90 avea mulți turiști din Germania de Est și ea era tineră, nici nu era mărtată, am atâta și când vedea oamenii acei tinisiți era și Alepța și zicea, când o vas nimăriți, vas am cilimeni, va înveți este limbă, dar să facă și ea ahât tinisiți ca să o este de oameni. Și îți pare că, dar voia să ligară lucrurile, acolo iubănăm Constanța, aveam o vițină, profesoară de germană, inea multe tăifuri de bănători învițați și petrițea ficiorii să înveață germana și mama era tot mutrea care inii cu mine, să-i dau și mine la germană. Și tot așa după anii 90, la alea meu, fratele ale mamei, Costa Ciunga, a fuzitul Germaniei Leipzig și Bănățințeani. Și fu prota noastră legătură directă cu cultura germană de taifa noastră de aproape. Și petrițea muzică de acolo, s-a atras și un transfer de cultură către taifa noastră de la un lale. Și atunci se ligară toate către limba germană. Și cam de apoia, sigur că putu și studiuți tu Germanii protaoară, cum fu acel prot contactul? Că pentru Sony Pistipsescu că când așa zici că acel fu protul contactul cu Europa de ta scăpitată, practic. Cum ți păru? Fu una cale mult lungă. Noi nici nu eram Uniunea Europeană. Mine aveam intrat la facultate, protul an, și ninti s-a făcut cu universitatea, neș oaspe la Fratiniu, ți-a învița Strasburg, tu Frânții. N-ai mai bun sosul al lui, de atunci bâna Berlin și-a învițat la Humboldt Universitate. Și mi-a tu un autobuz, că atunci era cu autocarele, și feci, mi se pare că 36 de sihăți.
Și zu multul la Senlu cu Ungaria, Alăximiu va, nu știu, aproape de Senlu cu Ungaria, un alt autocar și duceam că nu mai ajungem, fu atât de lungă calea și ajunsem toiestul că să bă Strasburg, ți are o istorie mult umșată, ți fu i la germani, i la francezi și este un mix de cultură germano-franceză. Aveam și zut acolo 2 zile și după aia cu fratele de adun aveam învățat toate shortcuts, le zic așa scurtă, lucrurile ți țin seama de zborul estul german și pară, să adun parazii și luăm un Wochenende ticket. Este un bilet ăsta, bitisita de stămână cu 30 de euro, puteai să alați cât vrei tine cu trenurile din Germania. Și din Strasburg ne ies în Berlin cu 9 trenuri, le alăxim de 9 ori, plătim mai 30 de euro, adrăm vreo 13 hăți de oară și așa am învățat mini Germania, traversai din Strasburg până Berlin, vizui oameni, alăgam și este și mult. Noi știm că aveam un cutie de păpuță plină cu piti de la mama și mâncăm toată calea vreo 3 piti cu fratele meu și ajungem în Ghinii sănătoși Berlin cu pitile mâncate. Ți istorim și asta. S-a dat tot Germania pe tren, am să ai pita tu cutii. Și știu că a curhit asta, s-a dat căiuri, așa o ținuși mult, chiro mulți ani, cu zânata ta, va și cu vrarea, va ști de alte văsălii, de alte culturi. Cum vezi tine partea asta, caftă să explorezi lumea, să vezi tot, am adapoia zim iar acasă, că tine pentru sonii nu ar măsești xani, tine vrei de vini și înapoi tu România, genitora, îmi pare că, nu știu, desi băneți București, îmi pare. Ama vrei de te turnași tu României. Cum fu minduiara ta de acest lucru? Ca fiul mutrește la cel dinaintea lui, eu aveam frate mai mare, mutream ți-a dar el și mi luam după el. Și el avea mutrit la lalea nostru și lale la altul lale. Cumva legăturile astea armânești, omenești, cum ți țin de om așa, te trag, cumva te tragi după el și oamenii îți trag un pe alantul. Ne trăgem un cu alantul, ama ca fiul are experiența lui și a lasătoarele a lui, pe care îi crește și treații. Alăgai mult și după aia aveam ahurchitis Ghivăsescu, ani avut tot nahare istoria și acolo învățam că emburi armâni și că hoarele armânești să crescură mult tu Balcan, că tot în emburi și nicuchirii caselor se turnau acasă și aduțeau ștearea și aduțeau și paraziții, amintau înapoi acasă și permituseau, ți aveau vizut lumii și așa creștea tot na taifa, hoara armânească, să zicem așa, și locurile acelea. Și câftai să chicăsesc cu daule mușuteața calii ei și garii ei, am și turnarea acasă. Și turnarea acasă și rolul și ți luăm de acasă. Ți-ne da putere de acasă și ți-ne da putere calea. Și așa ne seminai, zic așa, și semința caliei și semința turnariei și bânare acasă, cu soții, cu taifa.
ți dukești să călvași de la lumea de acasă, bun, și ți luași de la lumea xană, să zicem, de picăiurile este ți la drași. Ți te învițară dauli, ca fi unul de ali. Tora zic ca și una de naima vârtoasă experiență, zic ca și recentă, de aproape, ți funicheamă mai de impactul, tora vreo 6 ani și zuiținții mei și Berlin. Eram cu o bursă de doctorat de la ASE și eram la Freie Universität Berlin și bănai în casă cu un elvețian că ți era jumătate de Kenya și cu un japonez. Și adunarea și alăxarea de minduieri ne-a avut hari și cu cât sunt uniheamă altă soi identități, cu atât ești mari mirachea să afle, să înveți, să duchești cum vede ca fi în lumea. Fu mult interesant adunarea cu japonezul. Nu eram ca nu arăt Asia și nici nu știam ca în japonez până atunci. Aveam ghivăsită și una carte de Andrei Pleșu, La porțile Orientului sau din Est-Vest, ceva, îi permitusește el când a fost, mi se pare, cu liceanul, Japonia. Am altul ceva, filme, desene animate, cum zice, dar nu știam ceva de cultura japoneză. Și plota n-am pus simniheamă, ca fi un își ținea ideile lui, politichii, istorii, economii. Acolo Berlin este și un loc, zicem, verde de vreo 30 de ani, de când s-a adunat daurile cu măzi de Berlin, adună semințe de toată lumea, aș zic că ponurile și vrearea. Și atunci oamenii, când sunt actări, sunt își niheamă macusilă, să știi cum să iei, cum să zbrăști, să știi tine pe tine și poți trezi multul ghine acolo, să înveți multe lucruri. Berlin are multe lucruri de învățare. Dit Europa, minduiesc cu mine că tora Berlin este timini pe propriul loc, așa, ca ți duc eu minarii umană, cum sprim oamenii și cafta în drepturile și atâtea lucruri. Și după aia șalantul, după aia iar achicăsiți înseamnă că să bă mult mari și cu istorii mari și cu durere mult și cu tot se tricu pe acolo și cum trăiesc cu oamenii de acolo lumea. Noi ți făzim de armâname și tot ne mutrim că himtul mesi de lumii și că le știm tuti. Și așa sunt mulți soți de-a mei de Constanța. Constanțenii au impresia că ei le știu tuti. Și nu fug mult la largul de Constanța. Ca să nu duchească alții că știu mai multe. Și aței Berlin știa multe. Nu mai știu să ți bănea mine. Avea legată lumea mult, tot. Zic că este care era jumătate keniancă și jumătate elvețiancă, ne-a zbrat de muzica latino din Africa. Și câte turli de muzică latino-africane are. Și nu aveam avut tu bana mea. Latino era America de Inghios, e America Centrală, e America, nu știam că avea latino și tu Africa. Și ne arăta site-uri, era, după aia
soțul ei, care era german, știa mult ghini Nicaragua, tu America Centrală. Fratisul avea dată niște mașcherii pe acolo și știa toate festivalurile, toate mâncările din Nicaragua. Mi se părea și țimobeți aveau tinerii de acolo. Multul mușate, am multul, ziceam, am o treia, mă alag aici să-și mai multă lumea ca mine, zic așa. Mie mi se părea că eu alag mult, ama ei alăga și mai mult de mine. Și actări lucruri în pițai de Berlin, zic așa. Așa, Dalicia este un căsăbă îmi pare și mult misticat, cu multă lume venită ca fiind cu istoria lui, ca fiind cu cultura lui, de toate părțile, de toată lumea. Și îmi șat că și zici tu casă cu doi oameni de lume, ahântul, ahoria, de ce știm noi, pentru Sony. Amatora că te ține de Constanța și de Dobrogea, vreau să te întreb cum îți duchești Dobrogea, că și Dobrogea este una lume cam misticată, nu? Care acolo are mileți mai multe. Și îți duchește niheam. Mine când vin, mi-a buhari protaoră când vizui, îmi pare că nu Constanța merge de una geamie, sunt tu, zicem, caduri, tu partea ța de România, ți nu li aveam vizut în mine București și îmi părură mult tu ahoria. Cum duchește tine Dobrogea și Constanța? Cum îți zic, ceva normal. De noi este normal. Dau din ai mai bune soața lui mami, tătăroaice, și n-ai mai bun soț al tata, e tătar. Și noi crescum cu tătari, și cu tătari și cu ghirți și turți misticați, și ducem că avem multe lucruri de adun cu ei. Și era partea de Imperia Otomană, și cultura de la Constantinopol, ți ducea cât toate părțile a Imperiului. Și Carahim dau religii diferite, niții armânii și niții tătarii nu sunt atât laicizați, zic așa, nu sunt pistimeni, ama nu atât religioși, nu știu cum să zic. Și tricu multul ghini, și apoi atora tu aici ani de soni, acurhiu cunosc cum a ghini, că se bălu Tulcea, și mi-și bani armânilor de Tulcea, și ei bănează cu lipoveni acolo, cu arușea ței de pisti vechi. Azi, tora cât zici de arușii de pisti vechi, azi este prindu Crăciun și voi petrec închiliciunile armânilor de la Sata de Belgrad. Masibă că ei tinisesc cu nica acel calendar iulian, mi se pare, noi de gregorian, și... Bine că zicești este lucru că tot în Petricu Maria avem un comentariu de la Santa Aldica, care este zis în Cliniciun de Scopia și cât să știți, la noi tora seara îl așteptăm Crăciunul, așa că Crăciun cu sănătate. E biserica sărbească, armânii și de Belgrad și de Scopie, țin nica tu acel calendar. Și ne aduc aminte tora că ne vine răhăbări de Scopie. Când eram student la București, aveam un soț mulți soți, un ei mult bun, Cochi Gheorghev, Cochi al Capsali, tora bănează Jacksonville, Florida. Și nigri un oară, nu știu, mi se pare că era de Crăciun, de an nou, mi se pare că de an nou era, la căminile de Politehnic, era studenții armâni din Balcani. Și mai era una fată, Tania Nicolovska, era mai mulți din Macedonia din Nordul, am avea, mi se pare, și unde de Vârgării, și unde, nu știu, mai era și de Sârbia, am avea și doi de Arbinișii, și cum îndăseau oficerii de Scopie, știi cum mult un șat. Una seară de mirache,
Crăciunul și anul nou pe calendarul lor. Constanța și Dobrogea este un șuteat, să zic ca și bânează de adun mult umșat milețile, nu fără conflicte și nu sunt conflicte, are și multe festivaluri țițânica limbile, cântisle a soilor de Dobrogea. Minduiescu că poate să adară și mai multul, te este mileț. Minduiescu că când România va să aibă puterea să iasă niheamă de ținurile ei și scaftă, leagă și maghinii cu turții și cu rușii și cu greții, arbineșii, când va să aibă este putere, va ne ajută să creștem și noi vă ajutăm și pe ei să creștem. Amatora nici România nu alagă cât mult, să crat. Știația, nica nu are atât în fel să minduiesc cu mine, să ne crească limbile și cultura noastră. Când va vedea Sinferru, va ne ajută. Τώρα că avem o altă întrebare de la Florentina Costa, care zice și este xiki tu estu chiro de tineri armâni lideri care să aibă mirachi știi lumea armânească, cum o vezi catastisa armânilor tu creaturile balcanice, tu chirolo țigini, vași și cu experiența ta de ien și fuen, când o putu și să vezi Balcanul. Tora ce pot zic mine, alăgai mulți ani la acestea două organizații, Youth of European Nationalities și FUEN, Federal Union of European Nationalities, și nu știu, mulți ani pistipsi că vă spus să ne ajută să ne dea în drepturi. Nu știu, nica, poate vă spus să ne ajută. Am ațit China mai mult, ei poate să ne înveață, ți-a dar alții, ți instrumente există, tu lumea asta mare, ți ținarea identității, ți fonduri există, care sunt regiunile, craturile care îndrupăsc cu... Și de-apoi mi se pare că unul dintre mai mari lucruri ți le amintai, cunosc cu alte soi de oameni și alți oameni ți au idei cripări ca noi. Și duchescu că nu him, cum îi zice, mai noi cu cripări. Sunt și alții. Și alții mamări ca noi, alții cu mapțânii ca noastre, de toate turile, și că este un lucru mult de simasii, n-andrupă mult pe lanț. Și mine este dau le platforme ien și fuen, fură, poate zic ca și multul de simasii, ați mi ved cu tineri armâni din Balcani. Eu n-ai mai mult interacționai cu armâna mea din Balcan, alăgând la ien. Și alăgând la ien, cu lucru, ți l-odrai mini și cu parea de România, ți mi-am drupa, și cu soții din Balcan, din Tarbinișii, din Macedonie, din Sărbie, duchind a lui că are vrere și are mirachi, întreapsi mai multe evenimente, duchi că mai stipinză tu lucrul, și tragi pe alții, iase lucru. Din lucru iase altul lucru și așa ținem armâna mea de tubană, zicem așa. Tora de oară, acestea sunt, cum zicem, instituțiile. E greu să amintăm alte proiecte, este mult greu.
am avea să avem puterea să li ținem specialiți, au niheamă istorii, ți învățăm niheamă rada, și la ien aveam adrat arată. Mas ajută și va să ajută economia și scriștem, zicem, mai o României tot radioară, și putem să alegăm mai mult tu Balcan, dar apoi va să crească și mai multe lucruri. Când oamenii îți ved, și-ați Brăscu, Stinisescu, atunci crește și vrerea, și tinia, și mirachea, și lucrurile. Susone de lumea armânească. Eu mă îndoiesc că are Nica Nădii. Știi tinera mea din Balcan, și cât are tora de oară. Cum să adară un lider bun? Te armâname, ma nu mă armânami. Ți lipsește să ai ca să aduni mulți oameni am legat de tine, dar să ai și o viziune, ai să adră mai este lucru. Cum lipsește să ți poți să dar să crești, să zicem, puterea ca să ajungi și să poți la dar tuti? Cum zice, leading by example. Să ai alți lideri am legat de tine. Asta ajută mult să ai oameni mări, nu mări tu ilichia, ma mări tu lucri, și să-i mutrești, să scapi să înveți de la ei, și după aia să ai în pământul, să nezi la mările sculii, să lucrezi din nic. Noi avem tihea, părinții noștri băgară mulți parați, cum îi zici, meditații, private lessons, de adrăm matematică, pininga sculii, adrăm anglichești, germănești, și română, limba română, și istorie. Și nu că aveam probleme, am că vreau să fim buni. Și mai vrei să fii buni, lipsește să lucrezi mult și să lucrezi cu mai buni. Și așa cresc cu liderii. Și tot că vine întrebarea asta, va zneg la Fundația Germană, UBTC lucrurile și mi despărțit de ea după 6 ani jumătate, tot pe 13 de Andreu, și directorul ți fuzi și el, unul oară cu mine, doi fuzim de acel loc, de adun, ne zise unul mobeti din Germania, ți nu știam, că mas mutrești să fii doilu, tot n-avați ei în tine oameni de pe locul 3 și 4 ca să înghilicești să tine mai mult. Mastea lumță tot n-asi protlu, v-ați nezi de adun mași cu aței care caftă si protlu, tu lucrurilor lor, tu vrearea lor, tu tinia lor, și va educhești din o araței care nu caftă si proții tu minarea lor tu bana. Este una lecție imșată și că zisești ora de andamusi cu alți lideri, andamusi cu alți oameni care ți sunt urnechi, tora vreau să aduc în Iam Zborlu și de andamusa de Freiburg, ți-o avut tine cu Vasile Barba. Pistipsescu că și aici andamusi fu de simasi titini, îți zicem ca minare tu lumea armânească titini, vași. Noi tu, taifa noastră, crescum crescut mult aproape de lumea armânească și nu mai știi lumea armânească de taifa noastră, știi lumea armânească, zicem așa, niheamă instituționalizată de Constanța. Țin minte că anda eram prota clasă, sculia primară, nideam cu mama și Maia la Casa de Cultură și erau anii 94, 95, adunări armânești,
Și acolo la adunările armănești tot n-am disimasi oaspeți, erau oaspeții din Germania și din Franții. Și din Germania era Vasil Barba, cum asta lui, era germană, și Chira Iorgoveanu Manțu cu Iani Manțu, știți, Franții Inea Iancu Perifan. Și tot în așa hurheau adunările de la Casa de Cultură cu oaspeții de Simasie. Și mama năzățea tutna că noi him soi cu Vasil Barba. Doar mâname să știi că Vasil Barba este câlivean, de la câlivile de Paicu. Noi him din partea lui mame him sârbeni. Păpânii din partea lui mame vin de Tambărliga de Cocea, nici tip din Macedonia din Nord. Nu știu sigura Vasil Barba avea soi de fina în lor, mina în lor, să avea încuscrit, avea niște, nu știu, sigura, una lumache de soi de sârbeani, cum le zățem noi, grămusteani din zona asta de știp. Și era cu Surin de-a doilea cu baba moașa. Se știa că-i soi. Și atunci tot n-a crescut, că avem de soia noastră ajută mult învițați. Și cumva este a fost un permit care cumva ne pim sininti. Când aveam adjunct la facultate, ajungsim și Freiburg. Un an mai înainte era fratiniu. A maestru permit ne dusi, nu ne dusi ceva altul, ceva. Fratiniu înviță 3 ani de facultate, Trier, în Germania, la Sinlu cu Luxemburg. Și de acolo dusi și veadă soia. Soia de largă. Și soia de alargul, când îl viduți vrerea arii de armânami, îl băgă pe lucru, să îngrăpsească la zborul al nostru. Era una revistă armânească mult bună, cu lucruri mult îmșatitia. Și după un an, neși la una sculie de limbă germană, pâltită de părinții mei Freiburg, și a mei zminduiră maca tot duți la viață tuxeane, sibă iuva eu aristoare armânești. Și neși Freiburg. Și acolo era un mic univers armânesc, cum îndăsinti Vasil Barba, ți avea atunci 85 de ani, și creștea pe ninga el lumăc, zic. Și ne-aduc aminte de Daniela Marzavan și de nepoata al domnul Manțu, ți era dauli Freiburg, tinisite, învițate, multul. Și adunarea cu ele fu mult umșată. Era, cum zic așa, armâne învițate. Avea, nu știu cum zic, una eleganță dauli și una mutrită de dauli de fete multuitri și ați una limba armânească safe. Zic și nu crescută. Ele avea învițată sigur aș de acasă, ama în dreaptă și mă ieșită de Vasil Barba, ți uștea mult ghine. Și doi ținții stămâni Freiburg și de 2 ori pe stămână ne deam la bibliotecă și lucram cu el la zborul al nostru. Și un permit că îi duchi cât șteare avea. După mai mulți meși mi turnai cu Stanța. Ne petricu în carte poștală, ne avea căftată. Dar apoi învițai mine că Germanie nica petrec cărți poștale. Și nu știu mai și Germanie, poate și ala seama este un lucru așa de mare intimitate să aproci cărți poștale. Mine
nu aveam arada asta, că noi crescum cu telefoane și cu internet. Și tu, în textul unic, ne-a îngrăpsit, îmi dau stihuri pe armânești, de mi feații splâng atunci, ficior mare, ahât de ghini mi-avea duchită ca om, asta era doar a lui, și ahât de ghini știa să aleagă zboarele și atunci duchia și ți înseamnă și om dip mare. Spitreț îmi dau stihuri și să frânză un om, să frânză cum lipsește. Asta este așa, pe scurt, adunarea mea cu Vasil Barba. Și udăsești mult umșat că așa este, poți să smiște țivatul un om maș cu un dau zboară. Tora că zici de cum este smișță cu un permific cu zboară oameni, știu că ați avut hare mult o cartea ali Cornelia Golna, Eroile spusiți, și ania ne-au hare multo. Și vreau să te întreb, la tine ți-ți mișcă nuntru când o ghivăsiși? Cât ți-a avut hare hăt multo? Prota de Cornelia Golnar, nu cunosc vine la suțată Maria Bara din Beș de Viena și avea pridus un capitol de această carte, o avea ghivăsit și o ghivăsea și pe românește și pe armânește și, cum zice, era un teasing și mi-a câță mi-a câță de una oară și după aia misia așteptam să apară cartea și eram la Romexpo, la Gaudeamus sau Bookfest, depinde la care erai. Gaudeamus și Bookfest. Una pânăiri de carte. Una de ele, pânăiri de cărți și Alexandru Gica moderă un mobeti cu Cornelia legată de asta carte. Eram amândoi de la Suțata Armânească și Alexandru, tu ești ani de Sony, nu știu, eu îl știu mai de mult, dar tu ești ani de Sony, ca fioară când lucra cu ceva mult ahândos, a hurhea moabetea cu un lăcrimare. Și așa a hurhi moabetea Alexandru Gica legat de această carte. Și prota aveam impresia că este Alexandru, că nu e cartea. Dar pe aia duchi că era și Alexandru, dar era și cartea ți se avea legată de Alexandru. Ghivăsi cartea pe limba română și apoi iarăși duchi ți înseamnă Cornelia Golnar este după tată armână, după mamă româncă, mucană, cum zicem noi, crescută și prăxită tu limba engleză americană și ea mi se pare că învăță literatură, literature, American literature. Și ația aduchi că ația este de mare lucru că am grăpsit cartea tu anglichești, tu limba ți ia uștea n-ai magini. Yeah. Am ația fu de adun cu Tățenii se pare că e atât de bună cartea, că este geanul a ei, este sufletul a taifăi a ei, ea zbraște de papsul acolo tu carte, de lumea tu care bână papsul, dar apoi aia sigura poate, nu știu sigura cât va îndrupă pe ea, bărbatul a ei, ama și bărbatul a ei este îngrăpsitor și om mult ambițat, de Tolandii și ni se păru una carte mult cu zboarele aleapte și nu mai zboarele și cu
cum curge și cartea și toate pasajele, toate secvențele, toate momentele, sau și ghinii, că îți vede că un om cu multă minte actărația. Și aveam impresia, când ghivăseam cartea aceea, că tihea mea a fost că ninti ghivăsesc cu cartea, eram 3 ani, 3 veri, tu gârții, câte una stămână, vizui niheamă căiurile ațele de munță, vizui cumva duchi niheamă, armâna de acolo, de pindu, de gramoste, și după aia când o ghivăseam cartea, mi se părea că eram pe acolo în cameră, ți priimnam, și parcă era și lumea armânească de Constanța, parcă era și lumea armânească de Scopie, de Știp, nu știu, mi dusi și după aia nu mai armânească. Lumea armânească, cum îți zic, ți bânează cu alții soi de oameni, că și este cartea asta, și cum sunt legate lucrurile, și ni se păru că tinisește atât de ghini tu carte, și minarea vârgărească, și minarea gărțească, și nu știu, una carte adrată de un om ambițat, se găsește bana și smută niheamă peste toate milesle și caftă să le aducă de adon. Și ahtare, așa fug ghivăsearea cartei, o ghivăsitul română, am cupăr și pe armânește, când o turnăm la suțată. Fații. Cum se știe, fu adusă pe armânește de Maria Bara Timirachi și ațeți vor să ghivăsească și pe engleză scoate Tainted Heroes, îi dății Cornelia Golna. Și este zburaște mult, este ca una hilie lumea armânească, de-au așa închiro amaș ditora. Și de-apoi ați tinisi multul, ghivăsi tuti brăținții și asii critici, sau cum îți zice, îndreaptă de oameni învățați de audit României, de București, de Iași, de, nu știu, Maseraș, de Chișinău. Și și îmșat îngrăpsir și acei oameni de această carte că și mai mult. Duchii că de aici este un lucru mare de armâname și nu mai este armâname de toată duneaua și toată lumea. Așa este, e o carte ți fații. Vreau să te întreb de toate căiurile astea, mai de toate căftările astea, și intelectuale, personale. Zbură mult de ți înveți cât tra lanță, tra alte culturi. Am vreau să te întreb tot chiroloestul, cu tăxizle, cu zânata. Cum fu, zicem, căftarea trănuntu? Cum fu, ți aflași nuntru, ți învețași nuntru, ți crescuși nuntru? Cum este și creșterea asta? Duchi că om, când numai poți crește pe din afară, nu-ți dănăsește lucrul. Va snesc cât înăuntru. Și înăuntru nu-ți dănăsește lucrul. Și va și când tu te dănăsești înăuntru, va să ieși iară în afară. Și este o cale mușată tu dauli părți. Și când o alăgai, tu ești de 6 ani, alăgai mult tu Românii. Ninti de este 6 ani, aveam alăgată mult tu Europa, acolo eu avea și alte mileți niți. Și am pisai mult de Europa. Amatora tu este 6 ani din Ninti, am pisai mult de Românie. Și mi-a avut mult hari. Adunarea cu alt om este una mușuteață. Ca fi unii cu identitatea lui, cu vrerea lor, și eram de mai multe ori Iași, eram Galați, cunoscui tineri de Botoșani, de Brăila, după eram de multe ori Brașov, Sibiu,
cunoscut mulți tineri de Alba Iulia, de Maramureș, Cluj, peste toți că se bazi mări de România, eram pe ei și lucrai cu oameni de ei. Și am vițai și Mihârsescu, am vițai magini în România și este mi ligă și mai multul de estocrat. Că tot așa, noi care bănăm cu Stanța și București și minduim că România este mai București cu Stanța și Brașov, Niheamă. Când îți duc la schi, ama nu e atât România e mai mare. Și are lucruri îmșate și Ahorghea și toată alții că se bață. Târgu Mureș era mult îmșat, Timișoara, eram și Reșița, lucruri mult bune peste tot locul. Așa este. Fații li vedem și este sunt cam largo și este sunt cam aproape de noi. Câteva ori țările de aproape nu le vedem de Evgeni. Cum este doar lucrurile cu studenții? Știu că nu atât de puțin, dar de un chiro a hurhiș să-și dascal la ASE și vreau să te întreb cum ducește legătura cu studenții și lucrurile cu ei, cum este? V zic că de tot ne-a avut hari cum îți zici, se explic. Lucrul este pedagogic și ne fu natural, din mic. Și tot noi ieșeam la tablă, ziceam așa tu clasă și ne avea hare din minte la oameni să zbrăscu. Și după BTC, mine am învățat o facultate la master pe limba germană, n-au 100 și dați 100 tu anglicește. Și după 2 ani când a hurhit doctoratul, era o experiență că a hurhit era mandatory, obligatoriu să prăxim și prăxi 2 ani am pe limba română. Deci prăxi la 3 facultăți, la relații economice internaționale, la marketing și la contabilitate. Și erau 3 turlii de facultăți niheamă diferite, ama și oamenii erau diferiți. Am aduchiți înseamnă să prăxești tu română. Că dacă am învățai tu germană și tu anglicește, mi dă niheamă largă de limba română și ne-a avut hari. Ne-a avut hari că ai mai multe zboare, poți comuniți mai ghini cu studenții și după 2 ani de prăxeare, după aia mai lucrai la fundații, PTC doctoratul și de 2 ani a hurhit să lucrez la ASE. Prota lucrai 1 an ca profesor asociat și tora intrai asistent profesor. Și Mihârsescu, că maca alăgai și învățai multe lucruri, mania ni se pare mari timini, mari zori, să înveți lucruri și nu poți le zic mai larg. Eu și zic că noi lipsește toți învățăm și duchim, dăm mai largul, să ne gulim, ne umplem și ne gulim, să ne umplem și ne gulim. Și ne-are hari mult să lucrez cu omul, omul. Mine am pistit oameni și mi-nduiesc că omul masă îl iei ghini și el n-ai mai mult să vă apândăsească ghini și un harauz lucrez cu oameni și cu zborul și cu mintea oamenilor și cu... Mi-are multul hari să lucrez. Și este, de aici este că e fut 2 ani online, am atâtea, mai si acolo și oamenii se duchească că hi acolo, că nu hi cu geanului, cu mintea pe altă parte, se leagă de tine.
Și este facultatea Fabiziu Hiu Dascal, este o facultate, tot așa, tinerii înveață pe angliceaști, pe germană, și atunci sunt unii tineri, mulți de ei ițră, și ți înseamnă ițră că te duchezi cu știnii masi, cu simferul acolo, cu mintea acolo, șed cu tine, nu fug. De-aceea am harau mare. Este un cântec mult umșat cântat de Ianula Gheorghe, Ațel Dascal Armănescu. Tare, hai că tora știni ești Dascal. Crep și lânzățescu, Ațel Dascal Armănescu. Cum este să ești Dascal, ama, pe pandemie, nu? Online nu este ideal lucru totuși, nu? Nu este, ama, omul va fi flexibil și scaptă, zbânează și se adaptează și zduchească că și tu ești tu chiros poate bâna și că și am găsit multe studii legate de lucrurile de acasă, de lucrurile online și mine voi mi tornu și lucrez de adun cu oamenii, am aminduiescu că vă să ajută toată această perioadă, că are multe lucruri online, ți ajută învățarea. Și multe instrumente, ți putem să le folosim, îi poate să le folosească tinerii acasă, să oferă și flexibilitate, și tu lucruri și cu taifa. Și oamenii, înainte de această pandemie, ziceam nu. Ama tora, băgăm nuntul de noi este lucru și zic că e ghinică să fiați așa, că vă simt mavărtoși și tu dascalii, tu educație după aceste experiențe și tu lucru ca fi un care misticăm daule așa. Tine-ți mintuiești cum să adrăm ca fi un din noi, să putem să utilisim toate lucrurile este bune adusi tuchirolo este online, că sigur are și multe lucruri bune. Câteva oară faceți să lucrezi de acasă, voi zic și care să nu mai avem itia să rămânem în casă, câteva oară este gine, vă răzugă dau peste mână. Am acum să adrăm să luăm lucrurile bune, am să ne aferim niheam și dați cam ni bune, zicem. Cum să nu rămânem împărțiți unde la antul ca fi una acasă la el. Cum să le împiltim dauli? Zic că este, we have to communicate. Va să zbrâm un cu alantul și vedem aici anglosaxonic critical thinking, ja? Și de mobeti ținerea nea care țițarea țeia care și după ții băgăm bunele și aralele, dar apoi le zicem și malargul. Și după aia și alanță le zică malargul și va să facă o societate cu lucruri bune faptă de oameni buni. Mas nu adrăm lucrurile astea, mas nu adrăm obeti un cu alantul, mas nu ieșim să zbrâm la alanță, tot mai este una lumtă tupăzare, care iese și ziți bana, acel ia minte și pe alanță. Și tot așa va, ca fi un la lucrurile lui, și tot este și social media, va să zițem ține avuhare, țuțun un avuhare, să ne asociem, ne adunăm un cu alantul și ne luptăm de lucrurile bune, ne leagă și n-au hare. Care v-ați decât tot comunicare. Lipsește să zburăm, să fțem aveti. Yeah. Vreau să te întreb, ție este tine succesul? Cum este ție asta să ai succes? Și ți lipsește să adrăm ca fi un, să adrăm succes, să amintăm, ție asta, ție v-ați decât de tine. Și cum să adrăm, să ajungem acolo? Ție este de mine succesul. Tora la inghițani era ceva, la 30 de ani era altul ceva, la 35 de ani este altul ceva.
Tora, tu ești ani, 2 ani de pandemie, chirură mulți oameni. Și azi îmi îndoiesc că succesul site-ul bană am vărligat de tine, oamenii cu care crispuși, cu care bănași, pe care tinisești, mi se pare că de puțin succes de atâta nu are altul lucru. Să iei tuți ninga tine. Tora, multul de estul succesul ini tutna cu are, cum îi zice, două părți. Succesul ini și cu multă responsabilitate. Mas nu duchești succesul că e cu responsabilitate, ții succesul. Succesul este, ți zic ca lanță, că ți lucruri mare, dragi. Și noi, care are succes, va duchească că succesul nu ține mult. Și tu dai și te încarță cu el și de apoi să-l dai și la lanță, să adare alte lucruri și să crească și alții. Succesul este o responsabilitate și din apoi la succes are mult lucru. Și ce zic mai mult de atâta, eu i-a vuia și ca și numai și mine și alți armâni tot și românii ne-a avut hare tot Nagică Hagi și după aia ne-a avut hare și Simona Halep. Și își cunoscu, își pe 11 alantul și duchii mutrinda lui Hage și după a timp să țel succes ca fotbalist, după aia vine un cădeare. Câți BTC, vi-a hurhi un alt cale, calea antrenor și nu a avut atât mult succes și el nu era învițat să nu aibă succes. Am Minduiescu că vrerea lui de fotbal adună mulți armâni în Vărliga de el Constanța și viitorul Constanța, parea de fotbal ți-o crescu, minduiesc cu mine că o crescu cu îndrupământul de la taifa lui, de asta ficiorii, am și cu îndrupământul de la soia și suțata armânească. Și salută, el fu capitanul, comandantul, zicem așa, și după aia și cu îndrupământul armânamii, mama multul nu putea să crească. Și cratul Mucănescu l-o ajută și tora lua farul cu Constanța și lucrurile bune, cum îți zice, pitalumtă și cu minti spații și v-ați vedem, după ce v-ați bitisească și Simona, mă să ajută Dumnezeu, si bă și iau să dar lucruri și de-au aninti. Că viduți înseamnă să ajungă tu lumea mare, tu numeri și o așteptăm stoarnă și să ajută creștem de adun cu ea și noi, tu România, tu Balcan, tu este parte de lume. Ne-aricari mutrida că nu zburești mai de succes cum este să ajungă tu te să n-ai mamari, ama ți-a dar dapa după ce ajungești tu te să n-ai mamari, ți lipsește să dar lipsește să afli altul țiva, să ai alte crișteri, va succesul este asta, să ai crișteri și alte crișteri și tot să nu armâni tu locul lui erai, cap să-ți crești. Ca fi om are, cum îți zice, nu toți trebuie să avem succes. Și asta nu înseamnă că alții nu au simasitul lumea asta. Cu sigura că Hagi Simona Halep a avut mulți oameni în Vărliga de ei, ți-a îndrupără și ațel fu succesul lor. Și zură ninga și ajutară. Și ațele sunt succesul. Duchești omul bun care să-l ajuți
să crească, nu lipsește tuți ca fiind pe lumachea lui. Un dascal bun este un om de succes care are toate turilile de oameni de succes. Și așa este. Avem și întrebări de la modritoarea noastră, dar avem una întrebare de la Gianina Constantin. Ți este cunoscut programul Erasmus? Este descocăția asta. Erai tine cu Erasmus? Eram. Studenților să ducă? Eram și este un program mult bun. S-a dat educație formală într-un mediu organizat, neți la alte universități, intri tu, așa, intri tu programa lor universitară, îți alegi acolo ce vrei să înveți și apoi când te torni, să pricunosc la facultatea de Hitini, toate notele, tu ți-ai învățat și acolo. Și tu astea programe Erasmus, cunoști alte soi de oameni, cunoști culturile locale de acolo, te priimni mult. Eu eram gat cu 3 programe, un mai de Erasmus. Eram gat cu multe programe, zic așa, cu 5, 6. Adunarea cu alte soi de oameni, nu știu, tinoi armânii este un lucru lișor și mult umșat. Și îți pare că nu au un Ari Harris sau Ania, nu știu dacă îl știați, dar Ania Ari Harris ne-a îndămosescu cu alte soi de oameni. Așa, avem altă întrebare tora de la Vio Cârcion. Care loc armânescu din Balcani ți-a resit naima mult de tuti? Întrebare, care loc armânescu? Tot așa, un învățat armân zicea că canul om să amintă cu locul sub cicioare, că ca fi voi zic că mi duci mult umșat și fu o experiență mult deosebită când fui oaspe la Suțata Armânilor de Belgrad, la Lunina. Ți fu acolo, fuși ziua mea. Eram de 3 ori la Belgrad, dar 1 oară și zi mai mult, când adrăm un eveniment. Și ține armase și mirachi, cântară pe armânește și avui multe emoții, că cântară pe armânește ținții mieri. Una de ele nu vedea, am cântat la pian, tot era armânii și cânta a capela. Și cântară vreo 3-4 cântiți armânești la tineri minoritari de la milesnici de toată Europa. Și timini fu tinia să moderez mobetea și să zică xenilor asei care sunt armânii, ți caftă armânii, cât știam și mine, Belgrad, ți cânt armânii și mi duchei mult aproape de Suțata Lunina de Belgrad. Și apoi eram un oară cu Florentina, Daniela, Sorin, Hoara Laista, tu Zagori, tu Pindu, și ne-a avut mult hari lumea armânească ți-o duchie acolo, jocurile, cântisle, mult ahândoase și așa cu, nu știu cum zice, misterii, mister,
Pindul este mult umșat. Toate hoarele armânești sunt de acolo umșate. Facis nam se video. Tora că dăsești de muzică, ne aduci aminte că știu că Berlin va veni ideea asta de muzică și câtă simasie are ea. Știi tineri, nu mai știei. Și știu că de tine că vrei când sibă mai multă muzică cântată de tineri armâni, pe armânește, ama nu, nu maș cântile le știm toți, va și muzică de-a lor, modernă, adrată nouă. Cât se dăți că are simasie? Cât bana de cafizu, tu bana de cafizu, him că bombardați, him a prutrusiți de muzică de toate turliile și de multă muzică modernă. Toate astea, telefoanele, laptopurile, toate ne dau acces la muzică modernă și tora nu înseamnă că toată muzica, că muzica pop lipsește să o avem și pe armânește. Lucrurile ți la dră pira ne-a avut mult hari. Pare ahtării cântiți armânești și-a pridusi, în fine. Timi Corina Babu de prota și zicem deschisi calea de muzica modernă armânească și după aia știu Calagiu Garofil pare ea pirații ne-au hare tuti cântise a lor și cum ziceam, nădia sau voi, că ne-au hare multul fetele, ți cântă, s-a adunară la festivalul Nica Lânduru și tora cu hiră sibă populare, sibă cunoscute pe internetul cu Stanța, Scupra, Roșca, sunt Babașcu, sunt mai multe fete, ți cântă mult umușat, au boații mult umșate și cântiți vecli mult umșate, dar am mirachi să ascultă de ele fără care sibă niheamă altă soi, ele tot îți duc ideea direcției. Am avați niheamă și veți, poate de ele smută vără cântă și altă soie, muzică modernă. Au acolo cu Stanța Hurhiră sau și studiouri, niheamă mintea vor și deschidă și poate. Ștori gârțu, da, Ștori gârțu, e. Sunt multe, așa e. Tora mai avem una întrebare de la Daniela Costa, care zicea și ai vreo minduiare cam a Horja ti apropiarea noului bârnu de tineri tu CTRM, cum să dară alumnii ta să aprindă pira vrariei ti lucrul cultural armânescu? Ne turnăm înapoi la suțata armânească, suțata de cultură armânească, să ne adunăm și dit adunări va să iasă și lucru, minduiesc cu mine. Tinerii mai ne vedă când adunăm și cât tinisim, ei va zină după noi, că și ei au ananghi de modele, dar va în prezență. În prezență. Ei știu, ei ți-au de adrarii. Lipsește să ne vedă acolo și m-ați dat de zori și nu știi, să ne întreabă. Minduiesc că nu lipsește să minduim așa, că noi mamari va să învățăm nici și ți lipsește să dat. Pasim acolo, suim tu mesi de lucruri, tu mesi de lucruri armânescu și v-ați dat Dumnezeu tineri care să adună, să dară suțăți armânești, să dară lucruri.
Și noi știm acolo și am drupăm. Tot chceš să simt ca fi un urnechi, nu? Leading by example. Urnechi. Stare na prokimtora di bitisita și ca fioară Tosoni avem 3 întrebări scurti. Desi ai prota vă zbor armânesc cu titare hari n-ai mai multă. Am zborul pisti. Minduiesc că mi este mult aproape și piste tu oameni, piste tu lucru, piste tu bană și mai am un zbor ține vine torandau zili, încă n-are mult haria, mă sună mult în șata și arăși când îl zici și mi primnam cu afendi și azbram de scântul lucru în instituții ținut neazi ghine și zici lucrul e muhlizit. Și a avut hari când ne aduce aminte de el să muhlizit. Este, vezi mult ghini, cum îi sugestiv. Dar adesea ai vără mâncare armânească, ți tare hari. Mâncare armânească. Am multă mâncare armânească. E mâncarea cu care crescui. Am una mâncare armânească, să zicem, minduiesc cu mine că e armânească, ține armasea și tu minte. Este Andanești Crușova, cu Vio și cu Maria. Și ne asim la un hane armânească și avea un câșcăvaia și tuchită și mi se pare că avea și una ciușcă înăuntru de ea. Și nu știu cum îi zice, știu că și greții mai măcă cași caldă așa și cu ațea și cu niheamă pâine țărgăsită, mi se păru unde n-ai mai armânești să mâncări posibile. Desi ai vără cântic armânească cu țari, hai. Cântiți, am mai multe. Mi-mindui unde cântiți li ții tuta și ții atimsi, n-ai mai multul. Un cântic gârțescu băgat pe armânește, de Sirma Guci, Vrută Ardu și Mituchescu. Nu știu mai să știți. Nu știu. Este un cântic gârțescu, Sirma l-a predus pe armânește și îl cântă tudaule limbi și de una mușuteață mult. N-are harea, n-ia multul, dar apoi n-are hare și de la Pira dă-mi mâna ta și de la Gică Codi sar pe milete. Îmi șate cântite. Stere, Haristo Nica Noară, că vroși și duci sfați mă beti cu noi. Haristo și amutritorilor ti întrebări și că și zură cu noi. Nica Noară, cum ziceam, un an m-am șat, i cărciun cu harauri, ca fi un după ții hortul se aștează. Și Maxu Sațaia, Haristo Nica Noară te disclidari. Haristo Alexandra, Haristo la tutul parea. Să ne vedem cu ghini tu noul an, să ajută Dumnezeu, stricem de este iarnă sănătoși și tu primăvară, tu mai, tu veară, cu cântic joc armânescu, cu adunări armânești și să ne minduim, să vedem cum putem să lucrurile armânescu în minte. Așa și vă. Haristo Nica Noară și seară tuturor!